Stejarul și Trestia. Stejarul într-o vreme îi spuse Trestiei așa: poți să te plângi de soarta ta, o pasăre micuță ți este o povară și chiar ușorul vânt ce fața apei mișcă, din simplă întâmplare, te-a pleacă la pământ și te doboară, în timp ce fruntea mea de Caucaz semeț, nu numai că oprește chiar razele de soare, ci înfruntă și furtuna îndrăzneț. Ce pentru tine este crivăț, zefir e pentru mine, și de te-ai fi născut în caltea sub ramurile mele înalte, ferită de furtuni te-aș ține, dar tu te naști, vezi bine, în umede ținuturi de vânt cu treierate, natura ți-e ingrată cum nici nu se mai poate, și Trestia îi spuse îndată: de o atare milă mă simt profund mișcată, dar să lăsăm aceasta, căci după cât îmi pare, îi e înălțimii voastre cu mult mai de temut decât e pentru mine, când bate vântul tare, mă pleacă, nu mă frânge puternic ai suflare. În ce privește însă tot ce a susținut, că rezistați din temelii oricărei vijelii, să așteptăm sfârșitul, dar abia rostise acest cuvânt, că dinspre nord s-a năpustit cel mai teribil vânt. Rezistă la început stejarul și Trestia se mlădie, dar vântul crește, crește, și celui care până în cer își înălțase capul, deodată forțele îi pierd, izbit și smuls din rădăcină, s-a prăbușit pentru vecie. Cei doi catâri. Doi catâri pe o cale, unul o văz purtând, celălalt cu banii taxelor pe sare, tare mândru acesta de ce avea în spinare. O altă povară n-ar fi vrut nici când, cu un pas semeț călcând, tot suna din clopoțel. Vine o ceată de dușmani să ia sarcina de bani, se repede asupra lui și-l lovesc în chip și fel. Trag de frâu, pe loc îl țin, pentru el scăpare nu-i și lovit se zbate în chin. Asta e? Atunci a zis. Ceea ce mi s-a promis? Semenul ce în urmă vine scapă de răufăcător, iar eu zac aici și mor. Celălalt catâr i-a spus: nu e totdeauna bine să ai treburi prea înalte. Dacă îndeplineai la moară rosturi ca și mine în calte, n-ai fi fost acum răpus. Cocoșul și vulpoiul. Într-un copac, pe o creangă, sta un cocoș de pază. Era bătrân cocoșul, dar avea mintea trează. Prietene, cu dulce glas îi se adresează un vulpoi, te înștiințez că de acum nici când nu vom mai fi în război. E pace generală și poți, fără îndoială, să vii să te sărut. Te aștept să-mi faci plăcerea chiar în acest minut, căci 20 de poște am azi de străbătut. Ai tăi și tu, de bună seamă, vă veți vedea de treburi fără teamă. Din partea noastră a tuturor, tot sprijinul cade la frați. Puteți din astă seară în voie să jucați. Deci, vino să primești sărutul dragostei frățești. Amicul meu, cocoșul îi spune, să știi că pentru mine nu cred că este o mult mai bună veste decât e cea a unei păci depline și sunt bucuros să o aflu de la tine. Dar iată că zăresc venind încoace pe cărare doi câini de vânătoare. Mai mult ca sigur este că scurieri și-aduc aceeași veste. Aleargă și într-o clipă o să ajungă aici. Cobor ca, împreună, să fim cu toți amici. Adio, mă grăbesc, vulpoiul îi vorbi. Am de parcurs drum lung, rămâne în altă zi. Succesul să-l cinstim, să fie sigur a fugit de stratagema sa nemulțumit. Râzând, cocoșul cel bătrân și-a zis, de plin satisfăcut: să poți să înșeli pe înșelător, de două ori e mai plăcut. Corbul și vulpea. Jupân corbul câștigase din negoțul ce apucase un bun chilipir de caș și cu dânsul cioc se duse pun copac unde se puse ca un om la-l său să lași. Vulpea, ca o jupâneasă, o cam șterge de pe acasă și ieșise la plimbare, iar bunul miros ce are de-aci de-colo îndreptă sub copac și în sus cătă. Jupâne corb, plecăciune, o, Doamne, ce frumusețe! Ce pasăre, ce minune, ce drag de pene mărețe, dar n-are glas, ce păcat! Corbul, îngânfat în sine, nici de cum nu-i veni bine, ca vulpea să-l socotească de mut,
sau să mi-l vorbească că e prost la-l său cântat. Lungi gâtul, căscă ciocul și începu a croncăni. Cașul, căzând vulbea cii, cântărețul păți jocul. Jupând corb, precum se vede, minte nu mai îți lipsește și fă bine de mă crede și învață-te folosește. Că de mult, foarte de mult, din punga celor ce ascult, lingușitorii trăiesc. De saga. Tot ce este vietate, spuse Joe într-o zi, să poftească acii la tronul fiind libera grăi, dacă i-am zidit făptura pe undeva nepotrivit, căci doresc să îndrept eroarea, fără vorbă, negreșit. Hai, începe tu, maimuțo, cea din tâia cuvânta, și compară frumusețea oricăror animale cu cea a ființei tale. Spune-ne, ești mulțumită? Cum să nu? Răspunde ea. N-am și eu ca ele, oare tot atât, patru picioare? De privesc oricând portretul-mi, văd că-i fără de cusururi, însă, fiindcă mi se cere ca să dau părerii curs, am să spun că așa cum este chipul fratelui meu urs, e neterminat, se vede, și la fel va fi de-a pururi. Ursul, când vorbi la rândui, nu se plânse despre sine, ci încântat de forma-i, spuse că se simte bine. Cât privește elefantul, spuse ursul, se cuvine coada să-și mai prelungească, din urechi să-și mai cioplească. E diform, urât, în fine, după aceea elefantul, gândul vrând să-și-l prezinte, după capul înțelept, socotii că este drept să se poarte asemeni celor ce vorbiseră înainte. Ca atare, arătă ce deformată lui balena îi apare și furnicii după aceea ce-i dete-n cap să zică, spuse că e uriașă față de altă gâză mică. Dar, văzând tot ce prin minte și prin inimă le trece, tuturor din fața-i Joe ordin le dădu să plece. Și cu toate astea în lume nu-i ca omul un alt soi, suntem linși față de alții și soboli față de noi. Ori și ce greșeala noastră ne iertăm fără sfială, iar pe altora o scoatem cât mai iute la iveală. Ne uităm în jurul nostru nu cu aceiași ochi cu care ne privim noi fiecare. Ne-a înzestrat pe toți natura dându-ne câte o desagă, tuturor de ieri și astăzi, pentru existența întreagă. Lipsurile noastre toate ni le rânduim la spate și ale altora le ducem numai în fața așezate. Dreptatea leului. Pe vremuri, capra, oaia și surioara juncă s-au însoțit cu leul, un staroste trufaș, în obște la câștiguri și pagube părtași. Și capra, mi se pare, tot iscodind prin luncă, a avut norocul în lanțuri un cerb frumos să vadă și le trimise vorbă să-i cheme la prânzare. Veniră toți și leul îi socoti pe gheare și împărți în patru pe loc întreaga pradă. Întâia parte nu e de mirare, pe drept cuvânt se cade să o iau eu, ca leu. A doua, îmi închipui că știe fiecare, e dreptul meu, ca dintre toți mai tare. A treia îmi revine ca mai viteaz firește, iar dacă deci o zvârta a patra îndrăznește, măcar să se atingă vreun ortac, bucăți îl fac. Creierele și furnica. Petrecuse cu chitara toată vara. Însă, iată că într-o zi, când vifornița porni, creierele se trezi fără muscă, fără râmă, fără umbră, de fărâmă. Ce să facă? Hai să ceară la furnică până în vară, niscai boabe de secară. Pe cuvânt de lighioană, voi plăti cinstit cu coană, cu dobânzi, cu tot ce vrei. Dar furnica harnică are un ponos al ei, nu-i din fire darnică. Și răspunde că am răstit, astă vară ce ai pățit, dacă nu e cu bănat? Zi și noapte am cântat, pentru mine, pentru toți. Joacă astăzi dacă poți. Hoții și măgarul. Se zice că pe vremuri niște hoți furaseră împreună un măgar și se băteau de zor ca doi netoți, că nu știau cum să-și împartă prada, când iată că apare alt tâlhar, le ia măgarul și le lasă sfada. Așa e întotdeauna când doi se bat și strigă, al treilea câștigă. Măgarul din poveste e o țară oarecare și hoții sunt despoții.
în timp ce pentru ea se bat cu toții, de undeva apare un alt tâlhar mai mare și, îndreptându-se spre țel, o înhață el. Iepurele și broaștele. Un iepure ședea pe gânduri în vizuina sa, căci ce putea în adăpostul să facă altceva? Căzuse într-o sumbră stare, e trist și ros de înspăimântare. Ființele, spunea, fricoase din natură, nenorociri îndură. Nu pot să înghită în pace mâncarea ce le place. N-au bucurii de pline, primejdii calea lua țin, și eu trăiesc asemeni. Această spaimă rea îmi stingherește veșnic somnul, deschiși chiar dacă ochii țin. Îndreaptă-te, să spună ar putea o minte înțeleaptă, dar frica se îndreaptă? De altfel, știu, această frică nu este nici la om mai mică. Tot frământând acestea în gând, îi mintea ca năucă, de griji, de spaimă, stă cu urechile ciulite și vorba o îngaimă. O umbră sau un foșnet și febra îl apucă. Deodată bietul animal aude chiar un fâșuit, pe care îl ia drept un semnal că trebuie să fugă și îndată a fugit. Tot alergând, ajunse la o baltă, trezite, broaștele din mal ca la un semn se saltă și în apă au țâșnit. Și eu pe alții, zise, îi înspăimânt, vezi bine, întocmai cum și alții mă sperie pe mine. Îndată ce mă văd, fug animalele ca de prăpăd. De unde-mi vine atâta voinicie? Să fiu eu un războinic? Ce să fie? Nu e fricos pe lume, s-ar zice, în sfârșit, ca în spaimă să nu fie de altul depășit. Lebăda și bucătarul. Într-o ogradă plină de păsări, la conacul din preajma unui mândru castel trăiau gânsacul și lebăda. În vraja și în liniștea naturii, ea, pentru frumusețe, el, hărăzit fripturii. În șanțurile pline cu apă străvezie, plonjau, pluteau alene, zburdau cu voioșie. Dar bucătarul curții de băutură încins, crezând că e gânsacul, chiar lebăda a prins și îi făcea nătângul pe loc de petrecanie, de nu cânta de spaimă sărmana orătanie, un cântec minunat cu vrajă stranie. Surprins de cântul minunat, văzu atunci că s-a înșelat. Sunt un neghiob, își zise bețivul, mai e vorbă, ar fi păcat să facem din cântăreață ciorbă. Nici când, ferească sfântul, n-am să-i retez gâtlejul, așa doar pentru sațul nemernicului pântec, când știu acum prea bine că pot să-i dau prilejul să și-l păstreze teafăr pentru cântec. Adesea, întâmplarea în greu impas ne duce, dar vorba dulce, zice zicala, mult aduce. Leul biruit de om. Tot discuta mulțimea privind la un tablou, înfățișând un leu nespus de mare, alături de un erou ce izbutise să-l doboare. Trecând un leu năprasnic, le închise îndată gura limbuților, spunându-le că și pictura e bună, că dă unora prilej să pară, cel puțin, că sunt viteji. Artiștii pot pe mulți să înflăcăreze cu fantezia lor înaripată. O, dar putea și leii, ca omul, să picteze, ați ști și adevărul cum arată. Leul și șoricelul. Pe cât îți stă în putință, fii bun cu oricine, adesea ai nevoie chiar de mai mici ca tine. Cum am să arăt prin două exemple de îndată, atâta e în pilde povața de bogată. Pornind să hoinărească prin lume teleleu, chiț-chiț se pomenește sub laba unui leu. De data asta, craiul jivinelor s-abține și îl lasă în viață. Fapta avea să-i prindă bine. Cu toate că ea a nevoie să crească o namilă ca el, ar fi având cândva nevoie de un pârlit de șoricel. Odată, șoricelul, zărindu-l într-o plasă, răgnind, sărind zadarnic, dar neputând să iasă, s-apropie de plasă și roade un ochete, făcând să se deșire îndată ațăria. Răbdarea, deci, și truda depusă pe îndelete, mai rodnice s-adesea ca forța și mânia. Leul și tăunul. Piei scârnăvie,
zise leul cu mânie, răstindu-se la un tăun. Tu crezi că mult îmi pasă mie că ție unii rege ți spun? Ce, vrei să te măsori cu mine? Tu-ai sătura eu de război, doar boii sunt mai voinici ca tine și eu îi mân pe unde voi. Sunând pe loc chiar el asaltul și săgetând în altul, îi bâzâie pe la obraj și îl ciupe crâncen de grumaj. Se zbate patrupedul cu ochii foc greoi și spumegând, scrâșnind ca un nebun, răgnește de mânie ca în ziua de apoi, de tremură și vinele în zăvoi. Și tot cumplitul lor război, universalul tărăboi, e opera unui tăun. Îl pișcă într-una peste tot, ba de spinare, ba de bot, iar când intră într-o nară, se face leul foc și pară, și rage, geme, se sfâșie, turbând de chin și de mânie, și amețit, trudit și frânt, se prăbușește la pământ. Ispitele trufiei adesea ne împing să ne împăunăm prea mult cu gloria, pornind să-și trâmbițeze chiar el în slăv victoria, se prăpădită unul într-o plasă de paing. Eu cred că două tâlcuri poți să desprinzi de aici. Întâi, că dintre inamici, mai de temut sunt cei mai mici. Și al doilea, că cei ce deseori din mari primejdi ies biruitori, n-ajung mereu la capăt s-o tot scoată, ci pierd cândva dintr-o nimica toată, că vezi, așa-i norocul, se învârte ca o roată. Lupul și barza. Poftit odată la un praznic, un lup lihnit mâncă un praznic, s-a lăcomit atât încât i s-a înfipt adânc în gât un ciot de os cam țăpligos. Dar, spre norocul dobitocului, s-a nimerit prin partea locului o barză care i l-a scos. Barza, gata, cere plata. Îți mai arde și de șagă? Scapi din gura mea întreagă și mai vrei acum pitaci? Zău cu mătră, știi că-mi placi? Șterge-o rogu-te de grabă și să nu mai cazi în labă. Lupul și câinele. Un lup slăbise într-atât că rămăsese pieleșos, căci stâna câine o păzeau cu străjnicie mare. El a întâlnit în calea sa un dog puternic și frumos ce rătăcea din întâmplare și l-ar fi rupt în bucățele, trecându-l lacom prin măsele. În luptă însă, cine știe, de nu avea ce să-l sfâșie, dulă un șale împlinit, de el se apropie smerit, făcându-i chiar un compliment, cum că-i prosper și corpolent. Dacă dorești să fii ca mine, la fel de gras, lui câinele-i vorbi, poți face doar un pas. Pădurea părăsind-o are să-ți fie bine. Știi doar cât sunt de răi toți frații tăi. De foame și năpastă, amenințați mereu, o duceți foarte greu. Stați toți cu arma la picior. De mă asculți, te așteaptă un splendid viitor. Și pentru asta, oare, ce-ar trebui să fac? O, mai nimic. Atâta, să stai pe lângă poartă, să-i zgonești milogii pe cei loviți de soartă, să-ți lingușești stăpânii și să le fii pe plac. Vei fi plătit în chip și fel, oase de pui, de porumbel și de smirdări un sac. Privind la câine, lupul îi vede gâtul ros și îl întreabă ce e. Nimic, nimic, un fleac. Și totuși ce e? Este un semn de lanț mai gros. De lanț? Se miră lupul. Să nu poți merge unde vrei, așa din când în când, și ce-i? E mult din calea afară, nu-mi trebuie nicicum mâncărurile tale și n-aș primi în dar pe un preț de felul acesta nici o comoară chiar. Pe urmă, lupul fuge și fuge și acum. Lupul și mielul. Verdictul celui tare e lucru hotărât, vom arăta numai decât. Un miel, cuprins de o sete mare, bea dintr-o apă curgătoare. Un lup flămând în drumul lui, a ajuns în preajma mielului. Cum de cute să-mi tulburi băutura? Răcni atunci spre el cu toată gura. Te pedepsesc să știi pentru îndrăzneală. Dar, zise mielul cu sfială, nu-i cazul, dacă mă gândesc, să fiți atât de mânios. Uitați-vă că mă găsesc cu 20 de pași mai jos pe cursul apei și n-am cum să o tulbur eu acum. Ba, însuți tu o tulburi, spieră cumplita fiară, și cu un an în urmă m-ai și făcut de o cară. Pe atunci, îi spuse mielul,
n-am putut să fac ce ai zis, căci nu eram născut și încă sug la sânul mamei doară. E fratele ți de nu ești tu. Nici el nu e acela, nu, căci frate n-am. Atunci e unul dintre ai tăi. Vă știu eu cât sunteți de răi. Nu mă cruțați cu anii, nici voi, nici câinii, nici ciobanii. Zicând acestea, lupul își făcă mielul îndată, îl duce într-o pădure adâncă și, fără nicio judecată, îl mănâncă. Maimuțoiul și motanul. În casa unui om din vremea veche trăia o împielițată de pereche, un maimuțoi, pocitul maimuțilă, și un cotoi, cu mătrul, motănilă. Când dispărea slănina, brânza, cașul, nu căuta pe la vecini făptașul, ci cum ședeau odată la vatră lighioanele și urmăreau cum se coceau castanele, un îndoit folos credeau că ar scoate de-ar izbuti să le mănânce toate, făcându-și lor un bine și altuia un rău, și maimuțoiul mare le mâncău, i-a spus: „Fârtate năpârstoc, tu ești mai priceput ca mine, zău, ce-ar fi să scoți castanele din foc?” Zis și făcut, fârtatul priceput a și început să scoată cu gheruța castanele din foc, în vreme ce maimuța le și mânca pe loc. Când se ivi o slugă și o rupseră la fugă. Porumbelul și furnica. Pe cât îți stă în putință, fii bun cu ori și cine, adesea ai nevoie chiar de mai mici ca tine. Cum am să arăt prin două exemple de îndată, atâta e în pilde povața de bogată. De mult mai mici ființe e vorba de astădată, din limpezimea unui râu sorbea un porumbel odată. Când o furnică a căzut în mijlocul acelei ape, văzându-se ca într-un ocean sărmana gâza amenințată, se străduia din răsputeri, dar în zadar spre mal să scape. Zărind-o, porumbelul de milă a fost cuprins și un fir de iarbă punte pe apă i-a întins. În felul acesta ajutată, ajunse iar pe mal salvată. Acolo sus, un oarecare, desculț fiind căldură mare, având un arc la el, se pregătea să tragă în bietul porumbel, pe care îl și vedea în oală cum fierbea. Dar chiar atunci furnica îl pișcă de picior și omul se apleacă, iar pasărea de zor o și pornește în zbor, zburând cu ea împreună și supa bună. Soarele și broaștele. S-a însurat cu mare alai un crai străin și lumea își neca amar un vin. Esop spunea în șoaptă că gloata e nătângă și râde și petrece în loc să plângă. În vremea de demult, slăvitul soare se hotărâse și el să se însoare, dar băștinașii bălților în cor se tânguiau de zor. „Au, ce te faci? Au, ce te faci cu pruncii lor? Un singur soare uneori ne coace, dar cu vreo 6-7, ce ne-om face?” Se plânseră ursitei că nu mai e de trai, când sorii vor porni cu atât alai și în vâlvătaia lor vor arde zările, secând pe loc și bălțile și mările. Ieriva broscărimea și micii brotăcei, ca broaște, judecau cu mult temei. Taurii și broaștele. Doi tauri, e cam mult de atunci, se războiau de mama focului de dragul unei mândre junci și pentru stăpânirea locului. Cum tot privind la harța lor, o broască suspina de zor, o întreabă alta oarecare: „Dar ce-ai surată? Ce te doare?” „Mă mai întrebi în loc să tremuri? Ne așteaptă, soro, grele vremuri. În vinsul, izgonit din lungi, în mlaștină s-o surghiuni și noi, strivite, vom pieri din pricina acestei junci.” Într-adevăr, cel biruit în mlaștină s-a pripășit și sub copitele lui tari, cu nepăsare, le-a strivit. Cei mici, de când se știe, tot au de suferit din pricina gâlcevii celor mari. Uncheașul și măgarul. Venea călare moșul pe un măgar iabraș, dar se opri lăsându-l să pască pe imaș. Cum se vede slobodă, vita vodă în lobodă, sare, zburdă, fără frică, tăvălește, calcă, strică, prăpădind grozav imașul. Între timp,
poftim că pică din senin și păgubașul. Să fugim, grăi uncheașul. Dacă ești cu frica în sân, fugi doar tu, eu mai rămân. Mi-i tot una cin mare, mi-i dușman orice stăpân. Ori ești tu, ori nu știu care, n-o să-mi puneți trei samare. Urechile iepurelui. Rănit cu coarnele de o fiară oarecare, se mâniase leul neînchipuit de tare. Și pentru a nu mai fi supus atâtor suferințe stârnite de un supus, a hotărât să scoată din locurile sale pe toate acele animale ce coarne aveau în frunte, fiindcă nimeni nu putea pe dânsul să-l înfrunte. Capre, berbeci și tauri plecară în altă parte, la fel făcură îndată și ciutele și cerbii. Un iepure, văzându-și pe cuvertura ierbii umbra urechilor, se înspăimântă de moarte. El se temea ca nu cumva un nu știu ce inspector drept coarne să le ia. Vecine greier, zise, adio, plec de aici, căci chiar de le-aș avea mai mici decât le are struțul, mi-ar fi la fel de teamă. Cum coarne? El întrebă, mă crezi naiv se cheamă, cum o să spun așa ceva? Se vede doar că sunt urechi să dea. Se va susține totuși, spuse iar animalul temător, că-s coarne adevărate și încă de licorn. Și oricât la interogator, oricât neadevărul cerca voi să-l răstorn, nu încape nicio îndoială că spusa mea va trece drept zminteală. Victoria învățăturii. După cum o să vedeți, zice-se că ar fi fost mai de mult doi târgoveți. Un bogat semeț și prost și un sărac băiat isteț, stând de vorbă pe o dreavă, se treziră la gâlceavă. Cel bogat om certăreț pretindea că-i mai de preț și se cade ca oricine cu respect să-i se închine. Banii au și ei un rost, merite dau celui prost. Prietene, ascultă-mă pe mine, eu socotesc că nu ți se cuvine să fii cinstit ca om de rangul meu. Poți tu să dai o spețe cum dau eu? Te văd citind. La ce-ți servește în viață când ai palat în pod o chichineață și vara porți ca iarna aceeași haină sumbră, iar ca lacheu statornic ai propria ta umbră? Republicii nu-i trebuie zgolanii, ci cei ce știu să-și cheltuiască banii. Cu mesele și luxul eu risipesc comori, pe urma mea trăiesc cum știi prea bine atâția meseria și negustori și câte un pârlit de scrib ca tine. I-ar fi răspuns săracul așa cum se cuvine, dar a tăcut, având prea mult de spus, și iată că războiul l-a răzbunat mai bine, căci fără milă, Marte, orașul le-a distrus. În alt oraș, săracul, om cult și renumit, fugăzduit, cinstit și răsplătit, în timp ce bogătașul, acum sărac și prost, rămase fără adăpost. Pățania a limpezit gâlceava, vârtejul soartei spulberă doar pleava, lăsând pe loc grăunțele de aur. Învățătura-i pururi un tezaur. Vulpea bearcă. Cum umbla mereu haihui după iepuri, după pui, într-un loc cu pocinog, coada i-a rămas să log. Și văzându-se schiloadă, cei trecu prin cap să încerce, celor tefere cu coadă le-a propus să fie perce. Moda vulpilor cu coadă, e, suratelor, neroadă, prin noroaie, prin omăt le purtăm ca măturoaie, hai să punem să le taie. S-o vedem pe din dărât, spuse una mai vioaie, și văzând-o că-i schiloadă, ce potop, ce hărmălaie. Vulpea și barza. Jupân vulpoi s-a fudulit odată, poftind la masă pe cumătra barză. N-a fost o cină prea îmbelșugată, că dumnealui făcea economie, o zeamă lungă cu puțină varză, iar, ca să o păcălească, i-a pus-o în farfurie. Zadarnic biata barză și încerca norocul că n-ajungea să soarbă un singur strop cu ciocul. Pe când vulpoiul, ciorba, a supt-o la iuțeală, voind să răsplătească această păcăleală. La rândui, doamna barză, așa cam după o lună, și-a invitat vecinul la o gustare bună. Pe scumpa lui amică nu poate să o refuze, a spus galant vulpoiul,
lingându-se pe buze. Apoi, cu pasul legănat, spre casa Berzei s-a îndreptat, lăudându-i marea bunătate și aromitoarele bucate. Venea mireasmă dulce de carne la frigare, tăiată în bucățele mărunte, o minune. Vulpoii nu duc lipsă de poftă de mâncare, dar Barza, din adins, tocana într-o carapă cu gâtul lung i-o pune. Bucățele de carne ea le scotea în cioc, vulpoiul însă, tufă, nu izbutea deloc. Nici o firimitură cu botul lui n-a prins și s-a întors acasă flămând bătul arvina, plăștit și nemâncat, cu coada între picioare și foarte rușinat, ca un vulpoi pe care l-a păcălit găina. Înșelătorii prea ușor sunt înșelați la rândul lor. Vulpea și strugurii. Pribeagă și lihnită de foame, dă de o vie cu niște struguri rumeni, frumoși, de razachie. Ciorchinii splini și vulpea, de sine înțeles, ar fi mâncat cu poftă și nici n-ar fi ales. Dar la îndemâna labei o împiedică să ajungă până la ei zăbreaua ulucilor prea lungă. Și ghimpii în care gardul e prins și împletit, ciorchinele-i aproape de bot s-a tot sucit, s-a ridicat, se înțeapă și îi lasă gura apă. Ce struguri verzi și acri, oftează, nu-s de teapă, și spre cruzi, mie ce-mi place gustul de stafidă, nu-mi strepezesc eu dinții cu această aguridă. Vulpea și veverița. Ori peste cine vezi că a dat năpasta, de nimeni să nu râzi pe lumea asta. Chiar dacă n-ai păcate sau cusururi, au crezi că fericirea ta-i de-a pururi. Esop ne dă și el la fel povață, dar astăzi iau o pildă chiar din viață. Făcea cu mătra vulpe odată mare haz de o veveriță mică ajunsă la necaz, ce se juca într-un paltin cu toată voioșia, când, din senin, oprinse în ramuri vijelia. Cu coada ta stufoasă în vanțe acoperi mutra, striga la ea de jos din ierburi, cutra. Că vântul te snopește cu cât te sui mai sus, nu-ți mai aduce aminte surat tot ce ți-am spus? Umblai după înalturi cu trăznetul vecine, vezi ce pățiși neghioabo, mai bine e de mine. Dau fuga la nevoie în vizuină, dar mai aștept puțin acum vecină ca să te văd zdrobită la tulpină. Și, dând târcoale încoace și încolo după pui, mai gâtui destui. Avea îndată vântul mânia să-și o curme și iar trona în slăv seninul soare. Un vânător din preajmă, pornind la vânătoare, zări lângă bârlogul cu metrei niște urme. Aci erai, își zise în gândul lui, stai că te satur eu de pui, am să-ți atârn cu mătră blana în cui. Și puse îndată câinii bârlogul să îl scurme. Văzând-o pe cumătra înhățată de grumaz, și veverița noastră putea să facă haz, dar se învățase minte din propriul ei necaz. Cățeaua și surata ei. Era odată o cățea cam gură cască, ce de nimic nu se îngrija. Cum îi venise vremea ca să nască și nicio locuință nu găsea, o megieșă s-a îndurat să-i dea modestul ei coteț cu un prumut. Dar, mai târziu, venind să și-l reia, un pic de păsuire lehuza i-a cerut. Erau căței mici, mai trebuia să stea puțin în ea. Iar când și păsuirea a trecut, s-au ivit în prag cu toții, mârâind rânjindu-și colții, scoate nedești în stare. Se făcuse haita mare. Nu împrumuta nimic nici când unor mișei, te vei căi cât de curând, căci de la ei, cu greu mai poți ceva îndărăt să iei. Leul și măgarul la vânătoare. Monarhul dobitoacelor năprasnic voia să dea de ziua lui un praznic și chipzui să facă o mare vânătoare de urși, de cerbi, de lupi, de căprioare și de mistreți, că el nu-și pierde vremea cu vrăbii sau sticleți. Și ca să scoată grabnic vânatul din unghiere, l-a pus pe măgărilă într-un tufiș să zbiere. Iar când porni să ragă din răsputeri măgarul, dezlănțuit deodată ca viforul întoi, ai fi jurat că sună din surle tot tartarul ca în ziua judecății de apoi. De răgete îngrozindu-se de-a binele, pornind înnebunite spre zăvoi,
cădeau în gheara leului jivinele. Vezi ce făcui? Îi zise, prin răgetele mele. Da, îi răspunse leul, cumplit ai mai răgit, că eu, cât sunt de leu, m-aș fi îngrozit, de nu aveam ca toate jivinele habar că ești așa cum ești, doar un măgar. Te-ar fi îndrăznit, se supără măgarul, să zică și de ton, dar chibzuit și-a îndurat amarul că nu-i de felul lui un fanfaron. Liliacul și cele două nevăstuici. Un liliac, zburătăcind ca un năuc, era să dea într-o seară de bucluc, căci nimeri pe o ferestruică într-un culcuș de nevăstuică. Cum nu era cu neamul guzganilor în pace, ea și sări la dânsul să-l înșface. Putezi să vii aici când neamul tău a căutat, cum știi, să-mi facă rău? Căci ce mai tot încolo și încoace, ești șoarece și pace. Sau nu-s eu nevăstuică, am fost vârlit aici ca o fițuică, de o pleasnă mai puternică de vânt, dar șoarece n-am fost și nici nu sunt, că n-am nimic comun cu rozătoarele. Priviți-mă, eu sunt cu aripi, doamnă, și aripile pasăre înseamnă. Jos șoarecii, trăiască zburătoarele! Cum îi vorbise bine ca din carte, ea l-a lăsat să plece mai departe. Dar poate că blestemele păcatelor lor fi mânat cu joaca lor poznașă la altă nevăstuică, o vrăjmașă a tuturor înaripatelor, și ea, cu gândul la o bârșie, voia ca pasăre să-l sfâșie. Eu, pasăre, sunt mai de viță, n-am pene ca să mă feresc, nu vezi că-s șoarece domniță, trăiască neamul șoricesc. Știind s-o schimbe și s-o dreagă, scăpă din nou cu pielea întreagă. Maimuțoiul, dobitoacele și vulpea. La moartea leului, jivinele s-au adunat cu liota întreagă și nici nu încetaseră suspinele, ca-au și purces alt rege să-și aleagă. De cum sosi corona din tezaur, păzită de năprasnicul Balaur, o și încercă întâi și întâi un taur. Dar, cum nu-i încăpea pe căpățână, coroana mai trecu din mână în mână. Cu mare înfrigurare fiecare găsea că e prea mică sau prea mare. Venind curând un maimuțoi la rând, o încercă și dumnealui, râzând. Făcu întâi o mare temenea și, ca prin cerc, trecu vârtej prin ea. Cum poznele plac gloatei se înțelege, jivinele l-a aleseră ca rege. Văzându-l suveran pe acel netot și în gândul ei căindu-se de vot, vicleana vulpei spuse într-o doară, măria ta, am dat de o comoară. Comorile, ce mai la deal la vale, chiar pravila le dă măriei tale, iar craiul, după bani jinduitor, ținu să o și vadă în persoană, dar zdup se pomeni într-o capcană și vulpea spuse în fața tuturor. Mai vrei și acum domnia, lighioană, când vezi că dai în grob de căscăună? L-au detronat, găsind că o coroană puține ar merita să li se pună. Sfatul șobolanilor. Doar pripășit de câțiva ani, motanul casei Roade Slană, un tartor crâncen, o satană, băgase spaima în șobolani și din atâția câți mai sunt, zac mulți lihniți pe sub pământ. Dar într-o bună zi, când blestematul și-a început pe acoperiș sabatul, în tămbălău de nuntă cu o pisică, în mare taină, grijulii, cu frică, s-au întrunit și ei să-și țină sfatul. Vorbind întâi ca staroste gherlanul, așa și așa, deoarece și întrucât, eu cred că împielițatul nu ne-a razvânta atât de i-am legat un zurgălău de gât. Am auzit când vine la pândă căpcăunul și n-ar mai prinde unul. Mai leac ca zurgălăul se înțelege, nici nu era, dar cine să-i lege? Eu nu, nici eu, doar noi fi prost. Vorbiră mulți cu foc în glas, dar fără rost, căci a rămas tot cum a fost. Am mai văzut eu sfaturi de stareți, de canonici, ținute fără noimă de vorbăreți habotnici, ca sfednici, mulți sunt vrednici, dar câți dintre atâți pot să-și preschimbe în faptă povața înțeleaptă?